Salut, omul iubitor de frumos, sunt Alina Militaru aici și bine ne auzim cu un articol nou pe pagina alexazenes.com și pe YouTube, pe pagina de YouTube Alina Militaru. Azi vreau să ne jucăm puțin cu creioanele colorate de la Derwent, habar n-am cum să le pronunț, în fine. Am luat un set de creioane acum ceva timp, un set de 24 de creioane. Nu sunt genul de artist care lucrează cu creioane colorate de obicei, așa că e mai mult un experiment, nu neapărat un review, având în vedere că nu prea am cu ce le compara și n-am atâta experiență astfel încât să spun că sunt într-un fel sau în altul sau ce caracteristici ar trebui să urmărești la creioane colorate, habar n-am. Dar l-am luat fiindcă am de ceva timp în minte să-mi cumpăr un set de creioane. Mă uitam la un moment dat la Polychromos de la Faber-Castell. Dar sunt frumoase nu de alta, dar având în vedere că lucrez foarte puțin cu creioane colorate și mai mult un experiment, am să mă orientez spre un set mai micuț, dar în același timp un set frumos cu care să mă pot experimenta pentru început, astfel încât dacă la un moment dat o să-mi placă mai mult, pot să investesc în ceva mai complex, un set mai mare, habar n-am, având în minte un scop specific, un scop anume pentru creioanele respective. Aici e ceva detalii despre creioane. Sunt creioane profesioniste cu o rezistență la lumină foarte mare, pigmentate, din cât am observat, și culori de pământ, culori tomnatice, așa. Am zis că merge un peisaj în creioane colorate, experimentăm puțin, vedem ce iese. În mare parte pentru asta am luat, să experimentez puțin și mă gândesc că culorile acestea de pământ merg foarte bine în desenarea animalelor și nuduri, portrete, genul ăsta de desene. Am eu un caiet de schițe, am mai multe de fapt, cred că cu ăsta o să experimentez azi și vedem ce pot obține cu creioanele respective. Bun, tocmai ce am terminat cumva desenul pe care l-am început pe o foaie A4, am migălit cred că o săptămână de zile, ore bune. Până la urmă mi-am dat seama că dacă e să continui în felul acesta o să am ore întregi de lucru filmat și nu o să pot pune cap la cap într-un spațiu cât de cât rezonabil ca timp, chit că este pus pe viteză, adică de 5-6 ori mai repede decât în realitate. M-am lăsat bătută în final. Am un peisaj rezonabil de bun la final. Dar ca idee mi-am dat seama cât de multă muncă necesită un desen în creioane colorate. Și în creioane în general, nu știu de ce. În ultimul timp nu mai lucrez foarte mult în creioane. Am început ca să-mi fac curaj cumva, am început desenând cu fiecare creioană în parte, am zis să am în față și cum arată fiecare nuanță în parte, să mă ajute puțin să-mi aleg culorile pe care să le folosesc în peisajul respectiv și în final m-am apucat. Ca idee, pe lângă creioane colorate am mai folosit un diluant pentru culori, un solvent pentru diluarea culorilor de ulei de la PBO. Am văzut mai mulți artiști care folosesc diluantul cu creioanele colorate pentru a obține efectul acela de pictură, bănuiesc, ceva de genul. E mult de muncă și cu diluantul și cu creioane, mai multe straturi de culori și cred că în mare parte și datorită acestui
Și datorită faptului că am folosit acest diluant și trebuia să aștept să se usuce cât de cât la fiecare folosire, mi-a luat atât timp să termin desenul pe care l-am început. Oricum aș lua toată experiența asta, însă trebuie să recunosc că e puțin probabil să revin des la creioanele colorate. Nu cred că e mediul meu. Nu cred că mi se potrivește. Nici nu l-am mai folosit de mult timp, dar nici nu e mediul meu. Cu toate acestea pot să apreciez rezultatul pe care l-aș putea obține cu creioanele respective. Deci e un set absolut superb și ca nuanțe, dar și ca efect și are o mină groasă și moale, nu știu cum să spun. Se poate lucra foarte, foarte frumos cu creioanele respective, le recomand din experiența mea minimă ca artist care lucrează din joi în Paște cu creioane colorate, dar pot să recunosc cât de cât calitatea creioanelor respective. Se lucrează foarte ușor în sensul că se obține lucruri pe care îl dorești. Poți să obține lucruri pe care îl dorești dacă ai răbdarea necesară să migălești la fiecare linie în parte. O să fie interesant, fiindcă vreau să mă apuc chiar și de desen. Poate în 2021 o să fie anul norocos pentru desen în mare parte. M-am obișnuit să lucrez în mare parte în culori, fie că e acuarele, fie că, cum am făcut în ultimul timp, acrilice, care au redevenit dragi, mi-au redevenit dragi. Dar nu renunț la creion definitiv. Văd eu cum mă întorc la el la un moment dat. Ca să fiu sincer, creioanele pentru mine, creioanele colorate pentru mine au alt scop cel puțin. Le folosesc de obicei pentru schițe în caietele de schițe, evident. Atunci când am de făcut ori o schiță anume pentru un desen pe care l-am în minte, ori studii de nuduri, portrete sau, nu știu, schițe rapide. Am ajuns să folosesc mai degrabă creioane colorate în locul creioanelor din grafit, datorită faptului că nu se întind chiar la fel de repede și la fel de tare cum o fac creioanele din grafit. Deci acolo folosesc în mare parte creioanele mele colorate. Cele pe care le am deja, am un set destul de vechi, are cel puțin 10 ani, sunt de undeva de pe timpul facultății. Nu e cine știe ce, nu mai știu exact ce firmă are, dar nici nu mă interesează să iasă capodopere din creioanele respective. Asta e cu tot o altă mâncare de pește de la Derwent. Sunt culori, cum spuneam, cu o mină groasă. Se ascute foarte ușor, de câte am observat. Bine, e nevoie să ai grijă când vine vorba de vârf, să nu se rupă dacă apeși prea tare. Dar, în mare parte, sunt creioane de calitate profesionistă și în mâinile potrivite, și tocmai de-aia mi-e puțin ciudă, în mâinile potrivite pot ieși lucruri foarte, foarte, foarte frumoase. O să le mai dau o șansă, bineînțeles. Acum când încă mi-e drag de ele, o să fac un animăluț la un moment dat. Dacă ai o idee sau o preferință, vreau să încep neapărat blană cu creioanele respective, care e și super tare, textura de blană. Așa că aștept o sugestie de animal pentru un articol viitor făcut în creioane colorate. Creioanele acestea colorate o să fie foarte tare. Și portretul pe care le și super tare creioane colorate în genul ăsta de creioane colorate. Au
au niște nuanțe foarte bune pentru portret. Până aici trebuie să recunosc că nu prea eram înnebunită după ce iese, mergea foarte, foarte încet și aproape că renunțasem și am zis că nu mai postez articolul, îmi va piciorul, gata. Nu mi ieșea neapărat, mi se pare că mi gălesc prea mult și nu ieși nimic concret. Aici asta e colțișorul meu preferat, deci tot desenul pe care l-am făcut azi este colțișorul meu preferat. Se vede destul de interesant. Sunt anumite detalii, anumite umbre, anumite texturi care chiar îmi place cum arată în colțul respectiv. În restul desenului mai trebuia migălit. Se putea face evident, dar mai trebuia migălit și deja nu mai aveam răbdare. Dar ideea principală am ajuns la ea. Vreau să ajung într-un punct în care să zic, da, uite, se poate face lucruri mișto cu creioane respective. Sau nu. Vreau să ajung la o concluzie. Iar colțișorul acela mi-a fost, sincer să fiu, mi-a fost suficient să-mi dau seama că, da, cu răbdare și cu un ochi bun, să zicem, se poate face lucruri mișto. Altă chestie pe care am observat-o în setul respectiv, culorile, absolut toate culorile sunt atât de armonice, dau atât de bine împreună, încât n-ai cum să greșești din punct de vedere al culorilor. Orice combinație alege, sunt niște culori foarte, foarte frumoase împreună, vreau să zic. Nu doar separat. Nu știu dacă ai observat la un moment dat să poți să ai un set super de creioane și odată ce pus pe hârtie faci ceva cu ele, îți dai seama că nu dă bine una lângă alta. Setul ăsta este gândit foarte, foarte mișto și mi-a plăcut cum dau toate nuanțele una lângă alta. Are o anumită armonie. Sunt foarte, foarte frumoase din punctul ăsta de vedere. Evident, pentru cei care se străduiesc, pentru artiștii care chiar știu să aprecieze acest set și care chiar migălesc la ceea ce fac în creioane colorate. Eu o să rămân, pe termen lung, o să rămân la acuarelele mele și la acrilice, cred, cam atât. Dar, cum spuneam, o să revin neapărat cu încă un episod în creioane colorate în care vreau să fac neapărat vreau să fac ceva îmblănit. Vreau să fac un animăluț bălănos. Fie că e lup, fie că e urs, vulpe, orice. Am nevoie de idei de blană. Și ne auzim săptămâna viitoare. Ne apropiem și noi de final. Uite că mai e un colț care este bine și în dreapta undeva. Arată cât de cât rezonabil. Ce-i drept, la un moment dat am întins culoarea cumva cu mâna și am stricat toată nebunia. Ca idee, respectul meu pentru artiștii care lucrează în creioane colorate. Îmi dau seama că e mult de migălit. Și sunt anumiți artiști pe care chiar îi admir, foarte multe detalii și îmi dau seama câtă răbdare e nevoie. Se poate lucra frumos și se poate obține detalii frumoase, dar e nevoie de o răbdare de milioane. Pentru săptămâna viitoare am eu o idee în minte, nu știu dacă o să o fac neapărat, dacă îți place, aștept un comentariu sub filmulețul acesta. Vreau să fac o felicitare colorată pentru Crăciun, începe decembrie, luna cadourilor și am început din nou să mă uit la filmulețe de genul felicitări din acelea pop-up. Mai interesante. Am făcut eu la un moment dat, vreau să-ți las probabil și un link în filmulețul acesta să vezi cu 2 ani
mai făcut una. Și dacă ești interesat să mai vezi una de genul acesta, am deja o idee în minte, lasă-mi un comentariu sub filmuleț. Până săptămâna viitoare îți las și link pentru creioanele respective. O să-ți las un link și pentru creioanele respective în caz că ești interesant. Sunt creioane foarte bune, dar ai nevoie de răbdare să lucrezi în creioane colorate și să obții detaliile necesare. Nu uita să te abonezi pe alexastănescu.com sau pe YouTube și ne auzim săptămâna viitoare. Spor și inspirație. Pa!